doar cu ce mă voi îmbrăca eu la școală mâine. Și by the way sunt răgușită, da, foarte nice. Aceștia sunt pantalonii, sunt așa de ăștia largi, sunt un fel de blugi, cea de genul, așa arată. Ok. Și vă voi arăta cam toate produsele pe care le folosesc pentru școală. Da, iubi. Ok, deci acestea sunt blugi foarte nice. Da, sunt ok. Să putem să-mi iau și pe aceștia. Aceștia sau aceștia. Care oare? Orice probleme alei o fată. Orice probleme. Unde oare să-mi iau pantalonii ăștia că arată mai fain? Sau ăștia care sunt așa. Arată și detaliile, logic. Mai așa frumos. Da, o să rămân la varianta asta. Ăștia poate mâine. Mâine de fapt. Bye bye. Tricoul va fi acesta cu stitch. Foarte fain arată. Și știu că este cu alb și albastru, dar noi avem voie și cu albastru la școală. Deci alb și albastru. Și mai nou s-a băgat și negru, dar no, thank you. Și pantaloni negri ar fi necesar, dar ăștia sunt un albastru foarte închis. Mi se pare că se potrivesc. Da, se potrivesc foarte bine. Nice. Bun, acum vă arăt ce produse folosesc eu dimineața. Adică dimineața înainte să merg la școală. Și aici, după cum se vede la mine, chiar că a fost Halloween-ul. Da. Bun, prima dată este acest spray de corp de la Avon. Sensei, ceva de genul. Foarte frumos. Și miroase. Deci uitați, vă transmit vouă mirosul. Miroase super. Miroase a florile astea. Zambile, cred că. Sau habar n-am. Am aflat că sunt flori de liliac, cred că. Habar n-am. Știți că sunt răgușită? Da, sunt răgușită. Yay! Voi folosi acest luci de buze de la Balea sau. Deci, cum am zis, poate folosesc acesta. Am închis puțin camera. Acesta și cu acesta. Asta este un ear normal pentru buze, gen. Nu e mare chestie, este alb, gen, da. Ok, deci astea două combinate și asta cred că o să-l folosesc la toate. Ok, deci cum am spus, aceste două mă întreb puțin mama mea. Da. Așa arată. Ce de genul? Și acesta, da, foarte nice. Ce să zic. Așa, și nu mai am mult de filmat. Mai am doar un minut. Aparent, și haideți să vă arăt repede. Sau acest Chupa Chups cu acesta sau acesta. Ok, după ce mai folosesc, vă arăt repede această clemă. Piaptonul meu preferat, cu asta mă descurcesc cel mai repede. Două clemințe cu Glamour. Da, sunt cu Glamour, I love you, Glamour. Da, Glamour, Slay. Această cremă de mâini de pe Sensei. Vi-o recomand cu stitch. Și puțin rimel, dar foarte puțin, pentru că la școală eu nu mă dau cu mult rimel. Și cam acestea sunt toate produsele și hainele. Și ne vom vedea cu bine la următorul videoclip. Bye bye și vă urez vizionare plăcută, pupici!